să vă văd ca Freddy și bun venit la al doilea episod din Trollface Quest Memes. Să începem. Am aici. Dar nu înțeleg cine a dat acolo pata. Adică patul. Uite aici. Revenim imediat. Am revenit, prieteni, deci hai să începem. Justin Beaver. Justin Beaver. Ia. Mai prost cântec. 3 fete există. Ăsta îmi place, boss. Ce? Poți să iei videoclipul și pe ăsta și pe ăsta? Nu. Ducă nu. Ce? What the fuck? Doamne ferește. Un catralion? Îți dai seama? Sau 1 milion? Nu 1 milion. Asta e Mario. Troll. Ce? Să le schimbăm fețele, nu știu. Tare. Ia. Și bă pe asta. Gata. Trecut și de level, îmi dau seama foarte repede. Ia. De ce? Ia. Poc. Ia. M-am prins ca un tort. Cred că trebuie să fost pe fața lui. Ortlift. Wow. Ia. Uite, fac ce urât e. Mai frumos e ăla cu foc în cap, zici că are tot mai părul. Ce? Cum? Ia. Ce handicapați? Aaa, dă-mi. Gata, știu. Ca aia care sparg calculatorul, nu văd așa ceva. Știam eu. Selfie? Îl joc de mine ea. Ce? Nimeni n-are. Selfie stick. Telefon. Facem? Uite bă ce băiat deștept sunt. Mi-ai mâncat. Pup. Serios, pup. Pupu. Ce? Ce tot? Ce? Ce șmecher. Ce șmecher e jocul ăsta. Place. Ce deștept sunt, băiatul. 24.
urmăm. Revenim imediat. Am revenit, prieteni, de ce se trece la 25? Ce? Stai PewDiePie? Seamănă cu ea. Uite. Ce se răcunț? Ia. Uite că văd aici ceva. Merge la asta. What the fuck? What? Dă că a pus pe el acum. Levelul ăsta îl știam, vreau să vă zic că îl știam. Dar am jucat doar levelul ăsta pe calculator și da, cam atât. Dați așa. Stop. No thanks, side, să mergem. Bine, pe ăsta level l-am jucat, deci știu și ăsta. Nu mă judecați! Și acum... Ia. Nu putem să dăm mai așa. Nu. Să nu zici că n-am pierdut. Ce? Ce șmecher e levelul? Bine, ăsta l-am jucat și chiar nu-l știu. Ia, și acum ce trebuie să fac? Ce tare! Cum? Foarte șmecher, foarte șmecher, mi-a plăcut. Handicapat. Trebuie să vin la el, cred. Da, trebuie să vin apa la el. V-am zis. Orice handicapat. Cred că sunt și acolo el primul. Ia. Planis profesional. Și asta a fost și al doilea episod. Dacă v-a plăcut, dați voi like. Pa, eu găsesc pe așa să văd ca Freddy. Pa.